A Camões, by Antonio Augusto Soares de Passos. Read in Portuguese. This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are in a public domain. For more information or to volunteer, please visit LibriVox.org. Ai do que a sorte assinalou no berço inspirado cantor, rei da harmonia. Ai do que Deus às gerações envia, dizendo, vai, padece, é teu fadario. Como um astro brilhante, o mundo o admira, mas não vê que essa chama abrasadora que o cerca de esplendor também devora seu peito solitário. Pairar nos céus em alteroso adejo, buscando amor e vida e luz e glórias, e ver passar quais sombras ilusórias essas imagens de fulgor divino. Tais são vossos destinos, ó poetas, almas de fogo que um vil mundo encerra. Tal foi grande Camões, tal foi na terra teu mísero destino. A cruz levaste, desde o berço a campa, esgotaste a amargura até as fezes. Parece que a fortuna em seus reveses te mediu pelo gênio a desventura. Combateste com ela como o cedro que provoca o rancor da tempestade, mas cuja inabalável majestade lhe resiste segura. Foste grande na dor como na lira. Quem soube mais sofrer? Quem sofreu tanto? Um anjo viste de celeste encanto, e aos pés caíste da visão querida. Engano! Foi um astro passageiro, foi uma flor de perfumado alento, que ao longe te sorriu, mas que sedento jamais colheste em vida. Sob a couraça que cingiste ao peito, do peito ansioso sufocaste a chama, e foste ao longe procurar a fama. Talvez, quem sabe, procurar a morte, mas qual onda o náufrago arremessa sobre inóspita praia sem guarida, a morte crua te arrojou a vida e as injúrias da sorte. De praia em praia, divagando incerto, tuas desditas ensinaste ao mundo, à terra, os homens. Te ao mar profundo, conspirados achavas em teu dano. Ave canora, em solidão gemendo, tiveste o gênio por algoz ferino. Teu alento imortal era divino, perdeste em ser humano. Indico os vales, solidões do Ganges, e tu, ó gruta de Macau sombria, vós que ouvistes as queixas e a harmonia desses hinos que o tempo não consome, foi lá nessa rocha solitária que o vale desterrado e perseguido, a pátria ingrata que lhe dera o ouvido teu eterno renome. Cantemos, disse, e triunfou da sorte. Cantemos, disse, e recordando glórias sobre o mesmo teatro das vitórias, bardo guerreiro levantou seus hinos, os desastres da pátria, a sua queda, temendo já no meditar profundo, quis dar-lhe a voz do cisne moribundo em seus cantos divinos. E que sentidos cantos! De Inês triste se ouve mais triste o derradeiro alento, ensinando que pôde o sentimento, quando um seio que amou de amores canta, no brado heróico da guerreira tuba. O valor português soa tremendo, e o fero adamastor, com gesto horrendo, ainda hoje o mundo espanta. Mas ai, a pátria não lhe ouvia o canto, da pátria e do cantor findava a sorte. Aos dous juraram perdição e morte, e os dous juntaram na mansão funerária. Ingratos, ao que alcançando a voz do gênio, além dos astros nos erguera um sólio, decretaram por louro e capitólio o leito da miséria. Ninguém o pranto lhe enxugou piedoso, valeu-lhe o seu escravo, o seu amigo. Dá esmola, Camões, dai-lhe um abrigo, dizia o triste a mendigar confuso.
Homero, Ovídio, Tasso, estranhos cisnes, vós que sorvestes do infortúnio a taça, vinde depor as croas da desgraça aos pés do cisne iluso. Mas não tardava o derradeiro instante, o raio ardente que fulmina a rocha, também a flor que nela desabrocha, cresta, passando com as etéreas lavas. Que cena! Enquanto ao longe a pátria enxaguava, aos alfanges mouriscos dava o peito, de mísero hospital, num pobre leito. Camões, tu expiravas! Oh, quem me dera desse leito à beira sondar meu grande espírito nessa hora, por saber, quando a mágoa nos devora, que dor pôde conter um peito humano, palpar teu seio e nesse estreito espaço sentir a imensidade do tormento, combatendo-te na alma como o vento nas ondas do oceano. O amor da pátria, a ingratidão dos homens, na Tércia, a glória, as ilusões passadas, entre as sombras da morte debuchadas, em teu pálido rosto já pendido. E a pátria, oh, e a pátria que exaltarás nessas canções de inspiração profunda, exalando contigo, moribunda, seu último gemido. Expirou como o nauta destemido, vendo a procela que o navio alaga, e ouvindo em roda, no bramida vaga, da horrenda morte o funeral presságio. Ausentes corre que adorou na vida, em seguro baixel os põe a nado, e esquecido de si morre abraçado aos restos do naufrágio. Assim, da pátria que baixava a tumba, encantos imortais, salvando a glória e entregando-a dos tempos à memória, como em gigante pedestal segura. Pátria querida, morremos juntos, murmurou em acento funerário, e envolvido da pátria no sudário, baixou a sepultura. Quebrando a lousa do feral jazigo, Portugal ressurgiu, vingando a afronta, e ainda hoje ao mundo sua glória aponta dos cantos de Camões no eterno brado. Mas do vate imortal as frias cinzas esquecidas deixou na sepultura, e o estrangeiro que passa em vão procura seu túmulo ignorado. Nenhuma pedra ou inscrição ligeira recorda o gran cantor, porém calemos, silêncio. Do imortal não profanemos contributos mortais à alta memória. Camões, grande Camões, foste poeta, eu sei que tua sombra nos perdoa. Que valem mausoléus ante a coroa de tua eterna glória? End of A Camões, by Antônio Augusto Soares de Passos. Read by Adriana Sacioto. Et qua bonne entendre, by Victor Hugo. Read in French for LibriVox.org by April 6090. Et qua bonne entendre. Et qua bonne entendre. Les oiseaux des bois. Les oiseaux la plus tendre chante dans ta voix. Que Dieu montre ou voir les astres des cieux, la plus pure étoile brille dans tes yeux. Qu'avril renouvelle les jardins en fleurs, la fleur la plus belle fleurit dans ton cœur. Cet oiseau des flammes, cet astre du jour, cette fleur de l'homme s'appelle l'amour. End of Et qua bonne entendre. This recording is in the public domain. À quoi je songe, de Victor Hugo, lu en français. Ceci est un enregistrement LibriVox. Tous les enregistrements LibriVox sont dans le domaine public. Pour plus d'informations ou pour être volontaire, venez visiter LibriVox.org. À quoi je songe ?
hélas, loin du toit où vous êtes, enfant, je songe à vous, mes jeunes têtes, espoir de mon été déjà penchant et mûr. Rameaux dont tous les ans l'ombre croît sur mon mur, douces âmes à peine au jour épanouies, des rayons de votre aube encore tout éblouis. Je songe aux deux petits qui pleurent en riant et qui font gazouiller sur le seuil verdoyant comme deux jeunes fleurs qui se heurtent entre elles, leurs jeux charmants mêlés de charmantes querelles. Et puis, père inquiet, je rêve aux deux aînés qui s'avancent déjà de plus de flots baignés, laissant pencher parfois leur tête encore naïve, l'un déjà curieux, l'autre déjà pensive. Seul et triste au milieu des champs des matelots, le soir sous la falaise, à cette heure où les flots, s'ouvrant et se fermant comme autant de narines, mêlent au vent des cieux mille haleines marines, où l'on entend dans l'air d'ineffables échos qui viennent de la terre ou qui viennent des eaux, ainsi je songe à vous, enfants, maison, famille, à la table qui rit, au foyer qui pétille, à tous les soins pieux que répandent sur vous votre mère si tendre et votre aïeul si doux. Et tandis qu'à mes pieds s'étend, couvert de voiles, le limpide océan, ce miroir d'étoiles, tandis que les rochers laissent errer leurs yeux de l'infini des mers à l'infini des cieux, moi, rêvant à vous seul, je contemple et je sonde l'amour que j'ai pour vous dans mon âme profonde, amour doux et puissant qui toujours m'est resté, et cette grande mère est petite à côté. 15 juillet 1837, Fécamp, écrit au bord de la mer. Fin de « À quoi je songe » de Victor Hugo, lu par Martine. Psalm der Freude by Karl Henkel, read in German for LibriVox.org by Lorda. Psalm der Freude. Und sinken wir alle in Todes Schoß, ich will nicht klagen der Menschheit los. Ihr seht die Spanne flüchtigen Lebens, ich sehe den Wandel ewigen Webens. Ihr seht den Rauch im Winde verwehen, ich sehe im Regen ihn niedergehen. Ihr seht das Blatt nur welken vom Baume, ich ahne die junge Knospe im Traume. Ihr seht mir das Fleisch und verzweifelt im Rat, ich sehe das Feuer der ewigen Tat. Ihr seht nur die Geister, ich sehe den Geist, der unvergänglich zum Lichte weist. Er waltet von Anbeginne zu Ende, dass sich die große Erlösung vollende. Drum sinken die Menschen in Todes Schoß, ich will nicht klagen, der Menschheit los. End of Psalm der Freude. This recording is in the public domain. Waldeimsamkeit by Heinrich Heine, read in German for LibriVox.org by L.G. Pug. Ich habe in meinen Jugendtagen wohl auf dem Haupt einen Kranz getragen. Die Blumen glänzten wunderbar, ein Zauber in dem Kranze war. Der schöne Kranz gefiel wohl allen, doch der Intrug hat manchem missfallen. Ich floh den gelben Menschen neid, ich floh in die grüne Waldeimsamkeit. Im Wald, da konnt ich führen ein freies Leben mit Geistern und Tieren. Feen und Hochwild von stolzem Geweih, sie nahten sich mir ganz ohne Scheu. Sie nahten sich mir ganz ohne Zagnis. Sie wussten, das sei kein schreckliches Wagnis. Dass ich kein Jäger, wusste das Reh. Dass ich kein Vernunftmensch, wusste die Fee. Von Feenbegünstigung plaudern nur Torn. Doch wie die übrigen Honoratioren des Waldes mir huldreich gewesen, fürwahr, ich darf es bekennen offenbar. Wie haben mich lieblich die Elfen umflattert, ein lustiges Völkchen, das plaudert und schnattert,
Ambition stechend ist der Blick, verheißend ein süßes, doch tödliches Glück. Ergötzt in mich mit Maitanz und Maispiel, erzählt in mir Hofgeschichten, zum Beispiel die skandalose Chronike der Königin Titania. Saß ich am Bache, so tauchten und sprangen hervor aus der Flut mit ihrem langen Silberschleier und flatterndem Haar die Wasserbekannten, die Nixenschar. Sie schlugen die Zither, sie spielten auf Geigen. Das war der famose Nixenreigen. Die Posituren, die Melodei, war klingende, springende Raserei. Jedoch, zu Zeiten, waren sie minder tobsüchtig gelaunt, die schönen Kinder. Zu meinen Füßen lagerten sie, das Köpfchen gestützt auf meinem Knie. Trilleten, trilleten, welche Romanzen, zum Beispiel das Lied von den drei Pomeranzen, sangen auch wohl ein Lobgedicht auf mich und mein nobles Menschengesicht. Sie unterbrachen manchmal das Gesinge, laut lachend, und frugen bedenkliche Dinge, zum Beispiel, sag uns, zum welchem Behuf der liebe Gott den Menschen schuf? Hat eine unsterbliche Seele an jede von euch? Ist diese Seele von Leder oder von steifer Leinwand? Warum sind eure Leute meistens so dumm? Was ich zur Antwort gab, verhehle ich hier, doch meine unsterbliche Seele, glaubt mir's, ward nie davon verletzt, was eine kleine Nixe geschwätzt. Anmutig und schalkhaft sind Nixen und Elfen. Nicht so die Erdgeister, sie dienen und helfen treuherzig den Menschen. Ich liebte zumeist die, welche man Wichtelmenschen heißt. Sie tragen Rottmäntelchen, lang und bauschig. Die Miene ist ehrlich, doch bang und lausig. Ich ließ nicht merken, dass ich entdeckt, warum sie so ängstlich die Füße versteckt. Sie haben nämlich Entenfüße und bilden sich ein, dass niemand es wisse. Das ist eine tiefgeheime Wund, worüber ich nimmermehr spötteln kund. Ach Himmel, wir alle, gleich jenen Zwergen, wir haben ja alle etwas zu verbergen. Kein Christenmensch, wähnen wir, hätte entdeckt, wo unser Entenfüßchen steckt. Niemals verkehrt ich mit Salamandern, und über ihr Treiben erfuhr ich von andern Waldgeistern sehr wenig. Sie husten mir scheu des Nachts wie leuchtende Schatten vorbei. Sind Spindeldürre von Kindeslänge, Höschen und Wimpschen, anliegende Enge, von Scharlachfarbe, Goldgesticht, das Antlitz kränklich, vergilbt und bedrückt. Ein güldenes Krönlein, gespickt mit Rubinen, trägt auf dem Köpfchen ein jede von ihnen. An jede von ihnen bildet sich ein absoluter König zu sein. Dass sie im Feuer nicht verbrennen, ist freilich ein Kunststück, ich will es bekennen. Jedoch der unentsündbare Wicht, ein wahrer Feuergeist, ist er nicht. Die klügsten Waldgeister sind die Alräunchen, langbärtige Männlein mit kurzen Beinchen, ein fingerlanges Greisengeschlecht. Woher sie stammen, man weiß es nicht recht. Wenn sie im Mondschein kopfüber purzeln, das mahnt bedenklich an Pissewurzeln. Doch da sie mir nur Gutes getan, so geht mich nichts ihr Ursprung an. Sie lehrten mir kleine Hexereien, Feuer besprechen, Vögel beschreien, auch pflücken in der Johannesnacht das Kräutlein, das unsichtbar macht. Sie lehrten mich Sterne und Zeichen deuten, sattellos auf dem Winde reiten, auch Runensprüche, wo man mich ruft die Toten hervor aus ihrer Gruft. Sie haben mir auch den Pfiff gelehrt, wie man den Vogel Specht betört und ihm die Springwurz abgewinnt, die anzeigt, wo Schätze verborgen sind. Die Worte,
die man beim Schätzergraben hinmurmelt, lehrten sie mich, sie haben mir alles expliziert. Umsonst, hab nie begriffen die Schatzgräbekunst. Wohl hatte ich derselben nicht nötig dermalen, ich brauchte wenig und konnte es bezahlen, besaß auch in Spanien manch luftiges Schloss, wovon ich die Revenuen genoss. O, schöne Zeit, wo voller Geigen der Himmel hing, wo Elfenreigen und Nixentanz und Koboldscherz umgaltet mein märchentrunkenes Herz. O, schöne Zeit, wo sich zu grünen Triumphetsworten zu wölben schienen die Bäume des Waldes. Ich ging einher, bekränzt, als ob ich der Sieger wär. Die schöne Zeit, sie ist verschlendert, und alles hat sich seitdem verändert. Und ach, mir ist der Kranz geraubt, den ich getragen auf meinem Haupt. Der Kranz ist mir vom Haupt genommen, ich weiß es nicht, wie es gekommen. Doch seit der schöne Kranz mir fällt, ist meine Seele wie entseelt. Es glotzen mich an, unheimlich blöde, die Larven der Welt. Der Himmel ist öde, ein blauer Kirchhoff, entgötet und stumm. Ich gehe gebückt im Wald herum. Im Walde sind die Elfen verschwunden. Jagdhörner hör ich, Gekläffe von Hunden. Im Dichicht ist das Reh versteckt, das tränend seine Wunden lächt. Wo sind die Aräunchen? Ich glaube, sie halten sich ängstlich verbogen im Felsenstalten. Ihr kleinen Freunde, ich komme zurück, doch ohne Kranz und ohne Glück. Wo ist die Fee mit dem langen Goldhaar, die erste Schönheit, die mir hold war? Der Eichenbaum, worin sie gehaust, steht traurig entlaubt, vom Winde zersaust. Der Bach rauscht trostlos, gleich dem Styxe. Am einsamen Ufer sitzt eine Nixe, todblass und stumm, wie ein Bild von Stein, scheint tief in Kummer versunken zu sein. Mitleidig trete ich zu ihr heran, da fährt sie auf und schaut mich an, und sie entflieht mit entsetzten Mienen, als sei ihr ein Gespenst erschienen. End of Waldeinsamkeit. This recording is in the public domain. Adelchi, coro dell'atto primo, di Alessandro Manzoni, letto in italiano da Fabiola. Questa è una registrazione LibriVox. Tutte le registrazioni LibriVox sono di dominio pubblico. Per maggiori informazioni o per diventare volontario, visita LibriVox.org. Adelchi, coro dell'atto primo. Dagli atrii muscosi, dai fori cadenti, dai boschi, dall'arse fucine stridenti, dai solchi bagnati di servo sudor, un volgo disperso, repente si desta, intende l'orecchio, solleva la testa, percosso da novo crescente romor. Dai guardi dubbiosi, dai pavidi volti, quel raggio di sole da nuvoli folti, tra luce dei padri la fiera virtù. Nei guardi, nei volti, confuso ed incerto, si mesce discorda lo spregio sofferto, col misero orgoglio d'un tempo che fu. S'aduna voglioso, si sperde tremante, per torti sentieri, con passo vagante, fra tema e desire, s'avanza e ristà, e ad occhia e rimira, scorata e confusa, dei crudi signori la turba diffusa, che fugge dei brandi, che sosta non ha. Ansanti li vede, quei trepidi fere, irsuti per tema le fulve criniere, le note la tebre del covo cercar. E quivi, deposta l'usata minaccia, le donne superbe, con pallida faccia, i figli pensosi, pensose guatar. E sopra i fuggenti, con avido brando, quei cani disciolti, correndo, frugando, da ritta, da manca, guerrieri venir. Li vede, è rapito d'ignoto contento, con l'agile speme precorre l'evento, e sogna la fine del duro servire.
udite quei forti che tengono il campo, che ai vostri tiranni precludono lo scampo, son giunti da lunge per aspri sentier, sospeser le gioie dei brandi festosi, assursero in fretta dai blandi riposi, chiamati repente da squillo guerrier, lasciar nelle sale del tetto natio le donne accorate tornanti all'addio, a preghi e consigli che il pianto troncò, han carca la fronte dei pesti cimieri, han poste le selle sui bruni corsieri, volaron sul ponte che cupo sonò, a torme di terra passarono in terra, cantando giù live canzoni di guerra, ma i dolci castelli pensando nel core, per valli petrose, per balze dirotti, vegliarono nell'arme le gelide notti, membrandi fidati colloqui d'amore. Gli oscuri perigli di stanze incresciose, per greppi senz'orma le corse affannose, il rigido impero, le fami durare, si vider le lance calate sui petti, accanto agli scudi rasente gli elmetti, udiron le frecce fischiando volar. E il premio sperato, promesso a quei forti, sarebbe, o delusi, rivolger le sorti d'un volgo straniero por fine al dolor. Tornate alle vostre superbe ruine, all'opere imbelle dell'arso officine, ai solchi bagnati di servo sudor. Il fronte si mesce col vinto nemico, col nuovo signore rimane l'antico, l'un popolo e l'altro sul collo vi sta. Dividono i servi, dividono gli armenti, si posano insieme sui campi cruenti, d'un volgo disperso che nome non ha. Fine di Adelchi, cuore dell'atto primo, di Alessandro Manzoni. La Dama Bianca di Grazia Deledda. Questa è una registrazione LibriVox. Tutte le registrazioni LibriVox sono di dominio pubblico. Per maggiori informazioni o per diventare volontari, visitate il sito LibriVox.org. Registrazione di Francesco Carzedda, Siniscola. La Dama Bianca. Vicino ad uno dei più pittoreschi villaggi del Nuorese, noi abbiamo un podere coltivato da una famiglia dello stesso villaggio. Il capo di questa famiglia, già vecchio ma ancora forte e vigoroso, strano tipo di sardo, con una soave bianca testa di santo, degna del Perugino, viene ogni tanto a Nuoro per recarci i fitti e i prodotti del podere, e ogni volta ci racconta bizzarre storie che sembrano leggende, invece accadute in realtà tra i monti, i greppi e le pianure misteriose ove egli ha trascorso la sua vita errabonda, e a molte delle quali egli ha preso parte. Egli si chiama Zio Salvatore. Ecco dunque l'ultima storia che egli ci ha raccontato, che molti non crederanno, e che pure è realmente avvenuta in questa terra delle leggende, delle storie cruente e sovrannaturali, delle avventure inverosimili. Era una notte di maggio del 1873. In una capanna perduta nelle cussorgia solitarie del villaggio di Zio Salvatore, due giovani pastori dormivano accanto al fuoco semispento. Fuori, vicino alla capanna, le vacche dormivano nell'ovile di pietre e di siepe, e la luna d'aprile, tramontando sull'occidente di un bel roseo flavo, illuminava la campagna sterminata, nera, chiusa da montagne nude, a picco. Ad un certo punto uno dei pastori si svegliò e, rizzandosi a sedere, guardò se albeggiava. Visto che la notte era ancora alta, ravvivò il fuoco e a gambe in croce restò un momento muto, immobile, tormentato da un pensiero. Poi svegliò il compagno. Erano entrambi bruni, simpatici e forti, ma il primo svegliato, che si chiamava Bellia, cioè Gian Maria, era più alto e ben fatto, con una testa signorile che colpiva, e faceva chiedere se a chi apparteneva non era figlio di qualche ricco don. «Antonio!» chiamò, scuotendo il capo per svegliarlo. «Che c'è? Cosa accade?» rispose Antonio, balzando a sedere inquieto e con gli occhi spalancati. «Che cosa c'è?» «Nulla. Ti ho svegliato per dirti una cosa.
Senti, è la terza notte che sogno il medesimo sogno. Io non credo ai sogni, ma per Dio, quando si sogna per tre notti di seguito, sempre la stessa cosa, c'è da pensare. Mi è svegliato perciò, chiese l'altro, con un sorriso scettico e di compassione. Hai forse tu sognato che ti portavano alla forca? No, esclamò Bellia, senza scomporsi. Senti, mi appare sempre in sogno una signora vestita all'antica. Così credo io, perché le signore ora sono vestite diversamente, con un mantello di velluto bianco che la copre da capo a piedi. Ha il volto bianco come il suo manto, e gli occhi neri, enormi, con sopracciglia arcuate, folte e congiunte, e i capelli pure neri, attortigliati intorno alle orecchie, boh, come le oleanesi, esclamò Antonio, con ironia, che si interessava poco a quel sogno e aveva molta voglia di riaddormentarsi. È sempre la stessa, tre notti di seguito, comprendi? Cosa diavolo ti fa? Sognare delle dame, per Dio. Aspetta. Mi guarda a lungo con quegli occhi severi, bellissimi, che mi fanno paura e meraviglia, e mi dice, Bellia, cammina, cammina. Vai nei campi di San Matteo, presso il bosco, vicino al torrente. Troverai una pietra di granito, a 10 passi dal torrente, presso il primo albero del bosco, il più grosso che c'è. Leva la pietra. Troverai un'altra pietra fissa al suolo. Leva anche questa e vedrai una croce di ferro posta attraverso ad un buco. Bellia, cammina, cammina. Arriva oggi stesso, altrimenti i tuoi passi saranno perduti e il demonio si impossesserà della tua fortuna. Accidenti, che bel sogno, gridò Antonio. Ma nonostante la sua scettica ironia, egli sentì un brivido serpeggiargli per le reni. Nella sua infanzia aveva udito tante storie di tesori nascosti, custoditi dal diavolo che se ne impossessava, se dopo un certo tempo non venivano ritrovati, e nella sua prima giovinezza gli era accaduto un lutto strano di quel genere. Una notte, fuggendo attraverso un bosco, inseguito dai carabinieri, perché allora egli latitava, imputato di un omicidio di cui più tardi era stato assolto, aveva veduto, al chiaro della luna, un mucchio di splendide stoffe, broccati, panni, lini e sete, e 2 vasi pieni d'oro, e aveva chiaramente sentito una voce uscente dal prezioso mucchio dirgli «Fermati, tutto è tuo, fermati!» Ma poco distante egli udiva il passo dei carabinieri, e gli era impossibile fermarsi, quindi proseguì la sua corsa. Scampato il pericolo, l'indomani tornò a quel sito, ma invece di stoffe trovò grandi pietre di granito nero in forma di pozze e 2 tronchi bruciati che conservavano la figura di vasi. Ad onta di tutto ciò, egli, che credeva solo alla realtà delle cose, derise il proponimento di Bellia di recarsi, appena fatto giorno, al piano di San Matteo per cercare la pietra indicata dalla bianca dama del sogno. Ma l'altro, che non prestava anch'esso molta fede ai sogni, ma che ad ogni modo voleva assicurarsi, restò nella sua decisione per tutto il tempo della notte, e sarebbe senza alcun dubbio partito se all'albeggiare, entrato nell'ovile, non avesse trovato una delle sue migliori vacche ammalata. Era una bella vacca grigia, alta e intelligente, a cui Bellia voleva più bene che il resto delle sue vacche, e che chiamava col dolce nome di Bella Mia. L'improvviso malore di Bella Mia gli fece scordare lo strano sogno e il progetto di recarsi al sito indicatogli dalla dama. Andò invece al villaggio e condusse con sé un vecchio pastore che conosceva e curava ogni più grave malattia del bestiame. Ma neppure zio Lallano poté conoscere che razza di male fosse quello di Bella Mia. Era un mistero. Si sarebbe detto che la vacca era avvelenata o che avesse qualche spirito maligno in corpo. Neppure il veterinario, neppure il medico condotto seppero dirne nulla. Tuttavia, dopo qualche giorno,
Bella mia guarì improvvisamente, misteriosamente, come si era ammalata, e riprese a vagare tranquilla con le compagne, attraverso i campi freschi, tra i fieni odorosi di margheritine, con grande contentezza di Bellia che, naturalmente, non pensava più di andare lassù, nei piani rocciosi di San Matteo. Qualche tempo dopo, però, Bellia e Antonio, cambiando le vacche da un pascolo all'altro, passarono per caso lassù. Era un lembo bizzarro di paesaggio, campi deserti e selvaggi di montagna, pieni di rocce e di felci, circoscritti da boschi di elci secolari e chiamati campi di San Matteo da una chiesetta pisana distrutta, là vicina. I due pastori ricordarono il sogno, o i sogni, di Bellia, e Antonio fu il primo a proporre di guardare se c'era la pietra e l'albero sognato. Costeggiarono la riva del torrente asciutto, e arrivati vicinissimi al bosco, Bellia cambiò in volto di colore. Egli vedeva l'albero, il più grosso che si scorgesse, e vedeva la pietra di granito, precisamente uguali come nel suo sogno. Per Dio, disse bianco in viso e con gli occhi scintillanti. Si slanciò sulla pietra, ma da solo non poté smuoverla. Antonio lo aiutò e dopo molti sforzi riuscirono a scostarla. Sotto Bellia vide l'altra pietra, più piccola, fissa al suolo, come la dama bianca del sogno aveva detto. Allora anche Antonio si turbò e, senza dir nulla, continuò ad aiutare il compagno che, livido, con le labbra frementi, smuoveva la terra con le mani intorno alla pietra. Riuscirono a trar via anche questa e si guardarono in viso, muti, stupiti, spaventati. Là sotto c'era la croce di ferro del sogno, posta attraverso di un buco. Bellia gridò: «Lo vedi? Lo vedi?» Con uno sforzo supremo sradicò la croce dal suolo, introdusse il braccio tremante nel buco e ne trasse un gran vaso di ferro arrugginito. Non è possibile descrivere la commozione dei due pastori, e specialmente quella di Bellia. Senza dubbio il vaso era pieno d'oro e di perle. Dio santissimo, Dio santissimo! Con la leppa, specie di grossissimo pugnale a una lama, che i pastori nel luogo d'oro tengono quasi sempre infilata nella cintura, Bellia fece saltare il coperchio del vaso e allora ricordò le ultime parole della dama. «Arriva oggi stesso, altrimenti il demonio si impossesserà della tua fortuna». Il vaso era pieno di carbone e di cenere, sino in fondo. Inutile ripetere i commenti, la meraviglia, il terrore dei due giovani pastori. Restarono convinti che là esisteva un tesoro e che il demonio, secondo la tradizione e la leggenda sarda, se lo era appropriato già che al giorno preciso, indicato da chi l'aveva nascosto, la dama bianca di certo, Bellia non lo aveva levato di là. Ricordarono allora lo strano malore di Bella mia. Sì, certamente era stato lo spirito dell'inferno a far ammalare la vacca prediletta di Bellia per impedirgli di recarsi a San Matteo. I due giovinotti dalla fantasia calda e immaginosa, come tutti i forti sardi della montagna, credettero fermamente a ciò e ripresero melanconici la loro via, dietro le vacche viaggianti, rimpiangendo il tesoro perduto, terrorizzati dal soprannaturale, e non dissero mai a nessuno questa arcana avventura, sinché un fatto accaduto più tardi non li convinse più fermamente nella loro credenza. Passarono 5 anni. Bellia, ammogliato e già padre di una graziosa bambina, viveva tranquillamente, modestamente, sempre facendo il pastore, quando un bel giorno di maggio del 1878 fu avvisato dal pievano che si recasse in casa sua. Bellia, che aveva poca relazione col vecchio pievano, andò subito a trovarlo, pieno di curiosità su ciò che poteva dirgli. Il pievano, di cui è inutile precisare il nome, morto 10 anni fa, l'attendeva nella sua piccola camera da letto, pulita e piena di luce. Lo fece sedere vicino al suo seggiolone verde.
Poi andò egli stesso a chiudere la porta della stanzetta precedente perché, ad ogni caso, le sue piccole nipoti erano così curiose, Maria specialmente. Basta. Prese tutte le precauzioni possibili, il pievano andò a sedersi nel suo seggiolone, si accomodò gli occhiali e spiegò sul tavolo una carta gialla, vecchissima. Delia provava un vago sentimento di timore davanti a tutti i solenni preparativi del vecchio pievano e sussultò quando esso, tutto ad un tratto, gli disse con serietà: «Questo foglio ti riguarda». Il pastore cercò una risposta adeguata, ma non trovandola, credette bene di star zitto. «Io ho 90 anni», proseguì il pievano, che pareva sì molto vecchio, ma che non dimostrava quell'età, levandosi gli occhiali e fissando Delia con i suoi occhi chiari, che sembravano più buoni e lattei sotto le sopracciglia bianche. «Io ho 90 anni, figlio mio, e da circa 70 servo il Signore nel nostro villaggio. Non avevo ancora 20 anni quando celebrai la prima messa». «E Dio la faccia arrivare a 100!» esclamò Delia. Lo stesso anno morì, vecchio esso pure, l'antico rettore della nostra chiesa. E pochi giorni prima di rendere l'anima al nostro Santissimo Creatore, mi disse: «Dopo la mia morte vi faranno senza dubbio pievano, quindi io devo affidarvi una grave missione. Sedete, che prima devo raccontarvi una storia». Io mi assisi al suo capezzale e, rimasti soli, il mio vecchio e venerato rettore mi narrò questo fatto. 35 o 36 anni fa, cioè verso il 1773, c'era qui, in questo villaggio, un giovinotto della famiglia M, la quale vive tuttora. Era un giovine ricco, bello, notaio laureato, sposatosi poco prima a una damigella della città di Sassari, dove gli aveva studiato. La moglie si chiamava Donna Maria Croce M, figlia di un gentiluomo genovese e di una dama sarda, molto ricchi, stabiliti a Sassari dove era nata. Poteva avere un 25 anni ed era molto bella, ma di una bellezza piuttosto severa, con grandi occhi neri e sopracciglia arcuate e i capelli attortigliati intorno alle orecchie, alla fiamminga, come diceva essa. Inoltre andava sempre riccamente vestita e usava portare un manto di velluto bianco. Forse a causa del suo strano vestire, che la rassomigliava a una fata, e perché sapevasi che suo padre si dilettava di fisica e di astrologia e che essa pigliava parte ai suoi esperimenti, appena arrivò qui si sparse subito la voce che malignamente diceva: «Donna Maria Croce se la intende con gli spiriti. Donna Maria Croce ha stregato Don Gavino, il marito, e l'ha costretto per magia a sposarla», e simili cose dell'altro mondo. Fatto sta che Don Gavino, prima di ammogliarsi con essa, faceva l'amore con un'altra ragazza del villaggio, di buona famiglia, sì, e anche bellina, ma povera come Gesù Cristo, chiamata Rosanna. Anzi, per non perdere tempo, essendoci solenne promessa di matrimonio, Rosanna e Don Gavino si erano regalati una bella bambina. Fatto per cui la ragazza fu scacciata da casa sua, benché Gavino giurasse e spergiurasse di sposarla appena finiti gli studi. Invece, l'ultimo anno che passò a Sassari, conobbe Donna Maria Croce, e vederla, innamorarsene, chiederla in sposa, sposarla e portarla qua giù, fu tutt'uno. Rosanna ne fece una grave malattia, ma non disse una sola parola di lamento. Ma erano passati appena 6 mesi che Don Gavino si era sposato, allorché una notte, rientrando a casa sua, un uomo lo afferrò e nel buio della via lo uccise a stoccate. Toccò allora a Donna Maria Croce ad ammalarsi e, appena guarita, data di anima e corpo a cercare chi fosse l'assassino del marito, riuscì a scoprirlo in un giovinotto innamorato perdutamente di Rosanna, che gli aveva promesso la mano di sposa purché uccidesse Don Gavino. Donna Maria Croce lo accusò, fu arrestato, ma mancando le prove materiali del delitto, nonostante il denaro e la potenza della bella vedova, fu rilasciato libero.
Tuttavia la dama era sicura del fatto suo e, giacché la giustizia umana non la vendicava, decise di far vendetta da sé. Un anno era passato dalla morte di Don Gavino e in questo frattempo moriva anche il padre di Donna Maria Croce, lasciando l'erede di un grosso patrimonio. Essa partì a Sassari, vendette tutto, poi ritornò qui. Il giorno di Pasqua Rosanna sposò. La chiesa era affollata e tra la moltitudine spiccava Donna Maria Croce, vestita di nero, col manto bianco e uno stiletto d'argento nella cintura, inginocchiata dietro la balaustrata dell'altare. Quando diede la benedizione agli sposi, la vide alzarsi ritta, bianchissima in viso e gli occhi fiammeggianti. Rosanna e lo sposo erano appena scesi dai gradini dell'altare, allorché essa si slanciò su loro e col suo stiletto pugnalò il giovine dicendo: «Vi rendo il vostro». Figuratevi il parapiglia, la confusione, le grida del popolo e la scena che seguì. Rosanna svenne, poi si ammalò dallo spavento e morì dopo qualche mese, fra i più atroci rimorsi, giacché per causa sua erano morti due uomini. Donna Maria Croce fu arrestata e, benché sui tempi la giustizia si facesse come si sia, non valse nell'oro, nelle pratiche dei parenti per diminuire la sua pena. Fu condannata ad essere impiccata, e così fu. Prima di morire mi fece avvisare e si confessò. Poi mi disse di aver nascosto tutto l'oro tratto dalla vendita del suo patrimonio nel bosco di San Matteo, presso la chiesetta, in un vaso di ferro a piedi un albero, e mi confidò di voler lasciare questo tesoro alla terza generazione di Rosannedda, la figlia di Rosanna e di Don Gavino, affinché ciò servisse di qualche alleviamento ai suoi peccati, dinanzi alla misericordia di Dio. «Questo è il mio testamento», mi disse porgendomi una carta. «Conservatela e alla vostra morte consegnatela al vostro successore, perché faccia altrettanto». Così dunque, sino alla terza generazione di Rosannedda. Allora, colui che avrà questa carta la consegni, pochi giorni prima della data indicatavi, al pronipote della fanciulla, ed egli vedrà il da farsi. Lo avverta però di recarsi il giorno preciso, perché se tarderà un'ora sola, tutto sarà invano. Pregai la dama di spiegarmi questa frase, ma essa non volle dirmi nulla a proposito. E però in quel giorno, Dio mi perdoni, credetti anch'io che essa avesse qualche relazione col mondo soprannaturale, perché quando le chiesi: «E se Rosannedda muore senza erede?», mi rispose: «No, si mariterà e avrà una figlia, che anch'essa piglierà marito, dal quale avrà numerosa famiglia. Il figlio maggiore, in ultimo, avrà un figliolo nei cui nomi ci sarà uno dei nomi miei. Questo è il destinato». «E se», domandai, «qualche altro cerca di impossessarsi del tesoro?» «Invano. Solo colui che voglio io lo troverà, purché esso arrivi in tempo». Donna Maria Croce non mi disse altro, mi consegnò la carta e da quel momento, sino all'ora della morte, non fece che pregare. Morì coraggiosamente, da buona cristiana, e io la piansi come una figliola. Come essa aveva predetto, Rosannedda, dopo molti anni, si maritò ed ebbe una figlia che vive tuttora, ed è una bella ragazza anch'essa, che voi senza dubbio conoscete. Io conservai il testamento di Donna Maria Croce, religiosamente, e mai mi venne il pensiero di accertarmi sulla verità di ciò che essa mi aveva confidato. Ora lo consegno a voi, secondo l'ordine suo, e voi farete altrettanto. Se Dio non voglia, non arriverete a conoscere l'erede. Ciò detto, continuò il vecchio pievano, il mio venerato precessore mi consegnò la carta che tu vedi qui. Oh bellia! Poco dopo esso morì, e io a mia volta custodii per ben 70 anni questo prezioso segreto, che nessuno conosce. Sempre secondo la predizione di Donna Maria Croce, anch'io vidi la bella figlia di Rosannedda maritarsi
e procreare una numerosa famiglia. Il maggior figlio, giunto il suo turno, si ammogliò. E suo figlio sei tu, Bellia, o Giovanni Maria, che infatti hai uno dei nomi di Donna Maria Croce. Ecco giunto il tempo. Io ti consegno il testamento e tu, senza l'aiuto di nessuno, puoi benissimo metterlo in esecuzione. Io credo che sia troppo tardi, esclamò Bellia, che durante il racconto aveva riflesso tutti i colori dell'arcobaleno, morsicandosi più di una volta le labbra per non dare in esclamazioni e per non mancare di rispetto al pievano interrompendolo. Anzi, è troppo tardi davvero. Come lo sai tu? Chiese il vecchio stupefatto. Bellia raccontò la sua avventura di 5 anni prima. Al pievano sembrò di sognare. Aggrottò le placide sopracciglia bianche, inforcò nuovamente gli occhiali e lesse per la 100ª volta il testamento. Poi esclamò: «Gesù mio, Gesù mio, cosa vuol dire ciò? Ecco che io ho seguito tutte le norme datemi, e qui c'entra senza dubbio il demonio. Senti il testamento. Non è a dire che sia scritto in latino, né in spagnolo e neppure in italiano. È scritto proprio in sardo, in logudorese. Leggilo tu stesso». Bellia prese tremando la carta. Era un foglio di carta giallognola, grossissima, fregiata di rigori dorati. In un angolo c'era il sigillo del padre di Donna Maria Croce, con una corona da cavaliere, e una D, una E e una M intrecciate ad una piccola spada, una specie di stocco. Il tutto in oro vecchio, un po' sbiadito dal tempo. Il bizzarro testamento era davvero scritto in logudorese, con una calligrafia antica, grossa, incerta, tuttavia leggibile, e Bellia lo lesse a voce alta, sillabando con l'accento che gli tremolava un poco. Diceva così: «Deo sut escrita Donna Maria Rughe M, viuda de Don Gavinu M, declaro de lasciare in testamento a su nepote de sa fizza de Rosanè da R, fizza de Rosana R, e de su biado de su marito meo, su desoru quado sutta salverus più manno de su buscu de Santo Matteo, su primu chi si agatata dege passos da esurio, e chi andet a lo regulire sa die 20 de maio desanno 1878. Poetesi non non biagata nuda, e si preget pos anima mea, e facat narrere missas de suffragio. Donna Maria Rughe M, viuda de Don Gavino M». Sarebbe troppo lungo riferire tutti i commenti e le ciarle che Bellia e il pievano fecero. Per accertarsi meglio, Bellia, il 20 maggio, tornò a San Matteo e rifrugò sotto a tutti gli alberi, ma non trovò nulla. Per spiegare il mistero diabolico, il pievano mandò il testamento a tutti i suoi amici letterati, sacerdoti e laici, ma nessuno seppe dirne nulla. Finalmente, la bizzarra carta capitò un giovanotto del villaggio, nipote di zio Salvatore, che studiava nel seminario di Nuoro, e che oltre le altre doti era un eccellente calligrafo, ed egli spiegò l'enigma. L'ultimo 8 del 1878 del testamento non era già un 8, ma un 3. Le lineette del davanti erano fatte in modo da somigliarlo ad un 8, e così il vecchio pievano si era sbagliato di 5 anni nel dar l'avviso a Bellia. Fine di La Dama Bianca di Grazia Deledda. Registrazione di Francesco Carzedda, Siniscola. L'Assiolo di Giovanni Pascoli, letto in italiano per LibriVox.org da Fabiola. L'Assiolo. Dov'era la luna? Che il cielo notava in un'alba di perla, ed ergersi il mandorlo e il melo parevano a meglio vederla. Venivano soffi di lampi da un nero di nubi laggiù, veniva una voce dai campi: chiù. Le stelle lucevano rare tra mezzo alla nebbia di latte, sentivo il cullar del mare,
sentivo un frufru tra le fratte, sentivo nel cuore un sussulto, com'eco di un grido che fu, sonava lontano il singulto, chiù. Su tutte le luci di vette, tremava un sospiro di vento, squassavano le cavallette, finissimi sistri d'argento, tintinnì a invisibili porte che forse non s'aprono più, e c'era quel pianto di morte, chiù. Fine di Lassiolo. Questa registrazione è nel pubblico dominio. Sestina 1 from Le Rima by Dante Alighieri. Read in Italian for LibriVox.org by L.G. Pug. Sestina prima. Al poco giorno ed al gran cerchio d'ombra son giunto lasso ed al bianchir dei colli, quando si perde lo color nell'erba. Il mio disio però non cangia il verde, sì è barbato nella dura pietra, che parla e sente come fosse donna. Similmente questa nuova donna si sta gelata come neve all'ombra, che non la muove se non come pietra, il dolce tempo che riscalda i colli e che li fa tornar in bianco in verde, perché li copre di fioretti e d'erba. Quando ella ha in testa una ghirlanda d'erba, trae della mente nostra ogni altra donna, perché si mischia il crespo giallo e il verde sì bel, ch'amor vi viene a stare all'ombra, che m'ha serato tra piccioli colli più forte assai che la calcina pietra. Le sue bellezze han più virtù che pietra. Il colpo suo non può sanar per erba. Ch'io son fuggito per piani e per colli, per potere scampar da costal donna, onde al suo lume non mi può fare ombra poggio, né muro mai, né fronda verde. Io l'ho veduta già vestita a verde sì fatta, ch'ella avrebbe messo in pietra l'amor ch'io porto pure alla sua ombra. Ond'io l'ho chiesta in un bel prato d'erba innamorata come anco fu donna e chiusa intorno d'altissimi colli. Ma ben ritorneranno i fiumi a colli prima che questo legno molle e verde s'infiammi, come suol fa bella donna di me, che mi torrei dormire in pietra tutto il mio tempo e gir pascendo l'erba, sol per vedere u suoi panni fanno ombra. Quandunque i colli fanno più nera ombra, sotto un bel verde la giovine donna li fa sparir, come pietra sotto erba. End of Sestina 1. This recording is in the public domain. Hier Usicht, Seng Aussicht by Michael Lanz. Read in Luxembourgish for LibriVox.org by Sonja. Hier Usicht, Seng Aussicht. Sie brodeiert eng Pantoffel, können die klengen Hündchen drop. Wei guckt dem od Pielen an, folligsam zu hier rob. Anna jeder Stech, de fleißig, de kleng spitzig fangere Mann, do brodeiert sie Gedanken, und de lewe Schätzchen dran. As sie dreht, wei sie zu summen, Hand an Hand durch Liewe gehn, dat se nimme lauter Blumen sich überall gesinn. Ma de vier muß hier verstohen, seht se sich an hierem Geest, wat Pantoffel du willst sohen, wat den dreien Hündchen heescht. End of Hier Usicht, Seng Aussicht. This recording is in the public domain. Krug,
by Edgar Allan Poe. Translated by Barbara Beaupré. Read in Polish by Piotr Natar. This is a LibriVox recording. All the LibriVox recordings are in the public domain. For more information, or to volunteer, please visit LibriVox.org. Raz w godzinie widm północnej rozważałem w ciszy nocnej mądrość dawnych ksiąg przesławnych, zapomnianych dzisiaj już. Wtem, znużoną chyląc głowę na pożółkłe karty owe, słyszę oto w nocną ciszę kołatanie do drzwi, tuż. Gość, to myślę, u podwoi zapóźniony u drzwi stoi, pragnie wejść, choć późno już. Gość, lecz jaki? Któżby, któż? Grudzień to był wichrem śpiewny, lampy mojej blask niepewny kładł u stóp mych cienie drżący, jak gasnących płatki róż. Chciałem, nim dnia wróci białość, w starych księgach uśpić żałość za promienną, rzadką dziewą, gdzieś zniknioną w blaskach złóż, za straconą, opłakaną, dziś Lenorą w niebie zwaną, co w dal senną, bezimienną, poszła i nie wróci już. Słyszę smętne snując mary, purpurowej szum kotary, fantastycznym zdjęty lękiem, nie wiem, co mam myśleć już. Tłumiąc trwożne serca bicie, chciałem lęków uśpić skrycie, powtarzając, u podwoi gość spóźniony jakiś stoi, pragnie wejść, choć późno już. Cóż innego, cóżby, cóż? Wreszcie, płonnej zbywszy trwogi, bez wahania szedłem w progi, gdzie u wnijścia mego przyjścia czeka gość wśród nocnych burz. Panie, rzekłem, czy też pani, wasze lekkie kołatanie, tak ostrożne, ciche, trwożne, ledwie do mnie doszło już. Byłem senny, śniłem może, raczcie wejść, wnet drzwi otworzę. Otworzyłem, lecz na dworze nic, prócz nocnych wichrów, burz. Nie śmiąc wejść w te pustki ciemne, stałem długo. Sny tajemne, marząc, jakich nikt śmiertelny w taką noc nie wyśni już. A przede mną ciemność głucha, wicher tylko z jękiem dmucha, niosąc jedno imię smętne, tej, co zgasła w blackach złóż. Imię to Lenora, śpiewne wyrzekł ktoś, to ja zapewne sam je rzekłem w tę noc burz. Bo któż inny, któżby, któż? Więc na miejsce wracam dawne, by znów badać księgi sławne. Lecz znów słyszę w nocną ciszę kołatanie bliżej, tuż. Czując żar płonący w łonie, myślę, chyba w nocnej toni wicher w szyby okien dzwoni, wichr, co jęczy w tę noc burz. Okno w ciemną noc otworzę, wicher w szyby dzwoni może, cóż innego, cóżby, cóż? Otworzyłem i wnet potem, szumnym, pewnym, równym lotem, czarnopióry kruk wspaniały, prosto ku mnie leciał już. Ni się wstrzymał, ani zbaczał, ku drzwiom moim lot zataczał, gdzie u góry biust pallady, jak domowy świeci stróż. Na pallady posąg biały, wzleciał czarny kruk wspaniały, czarnopióry demon burz. Nie chcąc, by gość hebanowy przejrzał z marzeń moich osnowy, nawał mętnych myśli smętnych, co mój duch obległy już, rzekłem, siląc się na żarty, choć czub nosisz mocno zdarty, wiem, żeś nie jest zwykłym kurem, co przy ziemi gdacze tuż. Tyś wędrowny kruk prastary, co piekielne rzucił mary z plutonowych świesząc wzgórz. Powiedz, jak cię tam nazwano, jakie nosisz wśród nich miano? A kruk rzecze, nigdy już. Lęk ogarnął mnie bezradny, na ten dziw tak bezprzykładny, że się do mnie ten twór ptasi tak od razu ozwał już. Bo pomyślcie tylko sami, jak to dziwnie, gdzieś nad drzwiami, kędy biały biust pallady, jak domowy świeci stróż, widzieć taki twór ponury, wyschły, straszny, czarnopióry, co się zowie nigdy już. Na popiersiu cicho tkwiący siedział czarny kruk milczący, jakby w słowie, które wyrzekł, całą duszę zawarł już. Więc ja w smętnej rzekłem mowie, jak odbiegli mnie druhowie, jak nadziei jasne gońce, w zmierzch wieczornych zgasły złóż. Tak, nim ranny brzask zaświeci, gość skrzydlaty mnie odleci. A kruk rzecze, nigdy już.
Słysząc znów tak trafną mowę, rzekłem, wznosząc trwożnie głowę, gdzie nad cichą biel posągu wzleciał czarny demon wróż. Bez wątpienia w słów twych treści echo się dalekie mieści, myśli smętnych, marnatrętnych, co obległy w tę noc burz. Pewien duch, którego śladem idzie troska z czołem bladem, wiecznie za nim kroczy tuż, by w niezmiennej mu kolei nucić zgasłych pieśń nadziei jedną zwrotkę, nigdy już. Lecz znów chciałem pokryć śmiechem lęk i smutek, więc z pośpiechem odwróciłem krzesło w stronę, gdzie posępny zasiadł wróż. Potem, twarzą w twarz patrzący, jąłem sam rozważać drżący, co chciał rzec ten cicho tkwiący czarnopióry poseł burz. Jakie mógł złowróżbne mary snuć upiorny kruk prastary, kracząc swoje nigdy już. Na poręczy wsparłem głowę, wciąż domysły snując nowe, już nie rzekłszy nic do ptaka, co nad biustem siedząc tuż, oczy we mnie wpił błyszczące, jako żagwie dwie płonące, paląc serce mego łona, jak pożarnych ogniem zusz. I tak w dziwnych mar osnowie czoło wsparłem owe z głowie, gdzie się kładły mętne blaski, jak opadłych płatki róż. Na wezgłowiu głowę kładę, gdzie Lenory czoło blade już nie spocznie, nigdy już. Naraz w nocnej ciszy łonie słodkie się rozeszły wonie, jakby miękko, cichą ręką ktoś wonności rozlał kruż. Chłonąc wonnych dym kadzideł, usłyszałem jakby skrzydeł, jakby lekkich stóp anielskich cichy szelest, blisko, tuż. Panie, rzekłem, ty łask zdroje, przez anioły szlesz mi swoje, balsamicznych lek nektarów gdzieś z niebiańskich zsyłasz zusz. Przychyl ustom wonnej czary, bym przepomniał smętnej mary, a ból we mnie zmilknie stary. A kruk rzecze, nigdy już. Kruku, rzekłem, hej wróżbito, czarnych potęg zły najmito, powiedz, czyś ty twór śmiertelny, czy piekielnych mocy wróż? Z jakich burz niezlękłych gromem nad tym smętnym zwisłeś domem, jakby nocnych wichrów złomem z plutonowych zwiany wzgórz? Powiedz, błagam wróżu stary, czy te rajskich wód nektary, czy ta serafinów dłonią kołysana wonna krusz zniszczy we mnie żalu piętno za Lenory marą smętną? A kruk rzecze, nigdy już. Kruku, rzekłem znów, wróż bito, czarnych potęg zły najmito, nie wiem, czyś ty twór śmiertelny, czy piekielnych poseł burz, lecz na święte niebios godło, co z nicości nas wywiodło, powiedz, błagam, dziwny ptaku, z plutonowych zwiany wzgórz. Mów, czy ból mój i tęsknota za edeńskie spłyną wrota, gdzie Lenory duch promienny wśród niebiańskich gości zusz? Czy w edeński kraj daleki w niej idę, złącząc z nią na wieki? A kruk rzecze, nigdy już. Więc gniew we mnie wezbrał mocny i krzyknąłem, ptaku nocny, niech cię znów na zrąb piekielny grom niezlękłych niesie burz. Zwiń te skrzydła, co się ścielą nad posągu cichą bielą. Zdejmij mi z serca dziób twój ptasi, co jak ostry razi nóż. Niechaj kłamny byt twój zgaśnie, jak przebrzmiałych echo baśni. Snem śmiertelnym cicho zaśni w bezpamiętnych toni mórz. Precz ode mnie, w kraj daleki odejdź stąd lub zgiń na wieki. A kruk rzecze, nigdy już. I wciąż siedzi cicho tkwiący, czarnopióry kruk milczący, kędy biały biust pallady, jak domowy świeci stróż. A wzrok jego w snów pomroce, błyskiem dziwnych skier migoce, jak sennego wzrok demona, co z piekielnych spłynął wzgórz. Lampy mojej światłość blada, na twór ptasi cicho pada, czarnopióre cienie drżące u stóp moich kładąc tuż. A z tych cieni, co się włóczą, u stóp moich marą kruczą, już mnie żadne moce władne nie wyzwolą. Nigdy już. End of Crook by Edgar Allan Poe. Apollon en Delos de George William Cox. Traducerea și adaptarea de Alexandru Odobescu. A citit în limba română Livia. Aceasta este o înregistrare LibriVox. Toate înregistrările LibriVox sunt în domeniul public. Pentru mai multe informații
sau pentru a deveni voluntar, te rog să vizitezi LibriVox.org. Apolon în Delos, din țară în țară, rătăcea beata zână Leto sau Latona, plină de temeri și de durere, pentru că nicio țară și nicio cetate nu voia să-i dea un locșor unde să trăiască în pace. Toate locurile dăruite de zei cu belșug aveau frică de urgia zeiței Era, care era dușmană neîmpăcată a bietei zâne Latona. Din insula Cretei ea trecuse la Atena, din Atena la Egina, din Egina pe plaiurile Pindului și ale Atonului, de acolo prin insulele Întinsei și Albei Mări al lui Egeu, darându-l prin Schiros și Imbros și Lemnos și Chios, cea mai frumoasă din toate, cerând pretutindeni un adăpost. Dar în deșert se rugase ea de toate aceste pământuri ca să o primească a se așeza în sânul lor. Nicăieri nu cutezase a o primi. În sfârșit, ea ajunse și până la mica insulă pustie din Delos și-i făgădui că dânsa va dobândi în viitor o neasemuită mărire, dacă va voi să o adăpostească pe țărmurile ei. Ea îi vorbi într-astfel, înălțând glasul din depărtare. Ascultă-mă cel puțin tu, insulă din marea adâncă, te vei îngădui tu ca Latona să se așeze cu locuința pe pământul tău. Va veni un timp când toate popoarele lumei vor pluti cu drag spre tine și vor aduce în sânul tău tot felul de avuții, căci pre pământul tău voi naște pe Phoebus Apollon, domnul luminei și al vieței. Iar atunci oamenii toți vor veni aici ca să afle voințele lui și să câștige prin daruri a lui bună prință. Insula Delos răspunse: Zână Latono, tu făgăduiești lucruri mari, dar se aude zicându-se că puterea lui Phoebus Apollon are să fie așa de mare, încât lumea întreagă abia o să-l încapă și că nimic pe lume nu-i va putea sta împotrivă și că abia dacă lumea întreagă îi va fi de ajuns. Apoi, uită-te și vezi cât e de îngust și de sterb cuprinsul meu. La mine, vai, n-ai pe ce să pun ochiul. Deci, mi-e teamă că lui Apollon îi va fi urât pământul meu pietros și sterb. El de aici se va duce în vreo altă țară mai plăcută, unde îi se vor înălța templuri mărețe, și atunci avuțiile pe care tu mi le făgăduiești, el le va hărăzi altor popoare. Iar eu, biet, voi rămâne tot părăsită și pustie. Dar zâna Latona se jură pe cerurile fără margini de pre capul ei, pe pământul nemăsurat ce o împresoară, iar mai cu seamă pe negrele ape ale râului Stixul, care scaldă poalele iadului, se jură că în Delos va fi negreșit adăpostul sfințit al lui Phoebus Apollon și că de-a lungul anilor scumpe miresme vor arde altarele lui. Astfel se întâmplă ca Latona să-și afle răpaosul în mica insulă Delos, unde se și născu, curând după aceea, zeul strălucit Phoebus Apollon. Mare fu atunci bucuria printre zeii nemuritori care locuiau în Olimp și tot așa de mare printre oamenii de prepământ, când toți, din toate părțile, văzură fața lui zâmbitoare răsărind din apele mării pe cerul înveselit. Templul cel de căpetenie al zeului luminei fu înălțat în Delos. Și mereu de prin toate țările
venire acolo popoarele ca să ceară de la dânsul prevestiri sau oracole și să închine la altarele lui victime numeroase și daruri bogate. Sfârșitul basmului mitologic Apollon în Delos de George William Cox. Traducerea și adaptarea de Alexandru Odobescu. Clăcașii de Octavian Goga. A citit în limba română Livia. Aceasta este o înregistrare LibriVox. Toate înregistrările LibriVox sunt în domeniul public. Pentru mai multe informații sau pentru a deveni voluntar, te rog să vizitezi LibriVox.org. Clăcașii. Era în miezul zilelor de vară și soarele din drumul lui de pară își trimitea săgețile aprinse. Din brâul lui, din haina lui senină, descopciate ținte de lumină, cădeau sfărmate în pulbere de rază pe revărsarea țarinei întinse și ascuțeau ucigătoare suliți. Eu le vedeam în șiruirea lungă, cum gârbovită încet înaintează, cum stăruind prin holdă și tai uliți, cerșitorind cu ochii stânși o dungă de nor pribeag în vânătul din zare. Iar secerea întrudită ei cărare șir așternea în snopii grei de aur prisosul sfânt de binecuvântare. Erau clăcași, oștenii fără nume, ce duc războiul mare al tuturora, cei ce se stâng în neguri și uitare și cad și mor de cruda împovărare a tuturor durerilor din lume. Erau atâți în slujba lor de clacă, cei osândiți să plângă și să tacă, moșneci slăbiți, ce scris aveau pe frunte, zădărnicia pletelor cărunte, bărbați sfârșiți, cu sufletele moarte, cu tot amarul unei vieți deșarte, și în lung și rag, femeile trudite, cu ochii stânși, cu sânul subt de trudă, înaintau în cale gârbovite de munca lungă, mașteră și crudă. Cum se târa poporul mut pe umbre, părea o ceată tristă de îngropare și arșița cădea ucigătoare pe-a secerii sclipire neîndurată. În urma lor, încet fără zăbavă, ca un blăstăm din vremuri înoptate, ca o pedeapsa veacuri de păcate, venea stăpânul bliei odrăslite, cu zâmbetul nădejdii împlinite, cu pasul greu de atâta sănătate. Obrajii lui se aprindeau în pripă și în ochii lui ardea mânia oarbă, când vreun moșneag sta locului o clipă, tremurător cu mâneca să-și șteargă sudoarea grea ce picura din barbă. Și se târa poporul mut pe umbre, neputincioasă ceată de îngropare. Iar când a fost în ceasul de amiază și le-a adus merindea lor amară, din pâine de neghină și săcară, ei stau sfârșiți, cu ochii duși departe, în adâncimea zărilor deșarte. Eu le vedeam în șiruirea lungă de mucenici, nerăsplătiți ai pânii, cei logodiți de veacuri cu durerea, și două lacrimi mi-au curmat vederea, căzând încet în bulgării țărânii. Din ceata lor grăbită se desprinde, întreg lăsându-și codrul de merinde, cu chipul stâns o umbră de femeie. Lâng un răzor ea stă îngrijorată, privește în jos și sânul și-l descheie, mângâietor s-a pleacă să ridice un făt balan ce adumbrit de spice a adormit când așternut de glugă. Ea, blând, ridică-l stând îngenunchiată și încet îi dă copilului să sugă. Cutremurată de clipa asta sfântă, un gând simțeam cum sufletul frământă,
cum mă supune gândul și mă îndeamnă, poruncitor, cum drumul mi-l arată, ca un proroc cu fața îmbujorată, să cad la poala mamei din țărână și sărutându-i în asprita mână și haina ei de sfântă prea curată, genunchii mei să-i plec de închinare și pe copilul ce zâmbește în pace, înfășurat în scutece sărace, eu să-l ridic cu brațele amândouă în strălucirea arșiței din slavă, în razele ce cad dogoritoare, să-l înfrățesc cu vulturul din zare și să-l cunun cu doina din dumbravă, căci inima purcede să-mi dezgroape comoara ei de doruri neîmplinite și simt amarul țarinei robite și simt rușinea neagră cum mă neacă, simt cum lumina începe să se facă, cum moare bezna vechilor păcate și sufletul înviforat îmi spune că fătul ăsta-l patimii amare și al dorului ce moare în așteptare e solul sfânt, înfricoșatul crainic, izbăvitor durerilor străbune. Și ochii lui ascund în adâncime măreața taină nepătrunsă mie a ceasului cel poruncit să vie să sfarme jalea din viitorime. El, cel frumos și frate bun cu glia, nou întrupatul suflet de Mesia, va fi județul ceasului de mâne, ce într-un zorit aprins de dimineață, cu mâna lui vitează îndrăsneață, zdrobiva cartea legilor bătrâne. El va întrupa în strigăt de chemare cuvântul sfânt ce azi adăpostește în licării de tainice altare, biserica nădăjduirii noastre, și strigătul întraripat va crește prin plaiuri largi, prin munți purtând cuvântul, și va trezi din somnul lui pământul și rumeni va zările albastre. Atunci, în ziua mare a învierii, acești ostași cu fețe ofilite, cu zâmbet mort, cu suflete trudite, ca întineriți de suflul primăverii, s-or ridica, ei care au fost străjerii amarului și ai morții și ai durerii, cu brațul greu de greul răsplătirii. Toată țărâna gliei dezdrobite și munții toți și adâncurile firii vor prăznui din pacea lor urnite, înfricoșata clipa premenirii, când suflet nou primește întrupare și în strălucirea razelor pe soare, el hărăzește vremii îmbătrânite, vesmântul nou de nouă sărbătoare. Sfârșitul poeziei Clăcașii de Octavian Goga. Dimineața de Octavian Goga. A citit în limba română pentru LibriVox.org Livia. Dimineața. Cu grele răsuflete, apele dorm, pe lanuri dorm, spicele grele, asupra pădurii veghează de sus cetatea eternelor stele. Luceafărul bolnav din lumea de îngheți clipește din gene molatic, când dorul pribeag de pe o creastă de ulm și-l geme porumbul sălbatic. Și dorul în gemet se-nalță la cer, câmpii de îngheți să-nfioare. Luceafărul simte văpaia arzând și tremură bietul și moare. Cu ochii plânși, stelele toate se duc pe patul de nori să se culce. Din dragostea stinsă în neguri de zări, lin picură liniștea dulce. În taina tăcerii pornește-se vânt să mânghie trestia-n vale, pe-ascuns o sărută, dar dragostea lui o văd licuricii din cale. Și-o spun licuricii la frunze de soc, și socul
pădurii o spune și frunzele toate grăbite tresar și începe pădurea să sune. Se duce iară vântul, pribeagul drumeț, sfios fâlfâind din aripă, din dorul inestins și în veci călător, o doină domol se înfiripă. Și doina o cântă alunii din crâng și o tremură în murmur izvorul, și doina trezește și turma din deal și turma trezește păstorul. Din funduri de peșteri vin umbre și rag și ascultă durerea cântării de patima doinei și umbrele mor, cu lacrimi plâng genele zării. Și doina se zbate și frunzele plâng și codrul prelung se înfioară, când iată, prin neguri, cu sârg străbătând, o rază solie pogoară. Deschideți larg poarta cărunților brazi, să vie împăratul măririi, să mângâie jalea nestinsului dor, să împace durerile firii. Sfârșitul poeziei Dimineața, de Octavian Goga. Această înregistrare este în domeniul public. Epimeteu și Pandora, de George William Cox. Traducerea și adaptarea de Alexandru Odobescu. A citit în limba română Livia. Aceasta este o înregistrare LibriVox. Toate înregistrările LibriVox sunt în domeniul public. Pentru mai multe informații sau pentru a deveni voluntar, te rog să vizitezi LibriVox.org. Epimeteu și Pandora. O ceartă mare se scornise între Zeus și oameni. Titanul Prometeu, cel cu minte multă, ținea cu aceștia și învăța să nu facă pe placul noului zeu, ce coprinsese cu sila stăpânirea tatălui său, Cronos. El le zise: măi oamenilor, acest Zeus e lacom de avuții și de daruri. Dacă voi, când înjunghiați vite în onoarea lui, îi le veți închina cu totul, apoi să știți că veți ajunge curând să dați de capăt tuturor turmelor voastre, oricât de numeroase ar fi. Haide mai bine să facem cu Zeus o tocmeală, pentru ca și voi oamenii și el să vă bucurați de câte o parte din vitele jertfite în ecatombe, adică cu sutile, pe altarele zeilor. Atunci, el alese din cirezi un bou mare și frumos, îl înjunghie și făcu din trânsul două părți. Într-una puse vintrele și carnea și le înveli în pielea boului. În cealaltă așeză numai oasele, bine înfășurate în grăsime. Apoi zise lui Zeus așa: alegeți partea ce vei voi, cu hotărâre că cea pe care vei pune acum mâna să rămână întotdeauna pe seamăți. Zeus se lăcomi și întinse pe loc mâna la partea unde lucea grăsimea. Dar când văzu că sub dânsa erau numai oase, foarte tare în sine se mânie. Cu toate însă, din acea zi înainte se făcu datină ca în sacrificii oamenii să închine zeilor numai oasele și grăsimea de la victime, ca să-și răzbune pe seminția muritoare a oamenilor. Zeus hotărâ să nu le mai trămită jos spre pământ focul cu care el îi dăruia mereu mai înainte și astfel îi lăsă în mare lipsă, suferind foarte de ger, de întuneric și de foame. Dar Prometeu se răpezi în cer, răpi de acolo foc, îl ascunse în ceava unei trestii și îl aduse oamenilor înapoi. Când Zeus află una ca aceasta, el se înfurie așa de tare, încât a zvârli cu trăsnetul în Prometeu și trămise precredinciosul său vestitor Hermes ca să-l prinză, să-l ducă tocmai pe piscurile sterpe ale muntelui Caucaz,
și acolo să-l ferece de stâncă cu cătușe țepene de fier, punându-i streajă un vultur care să-i sfâșie mereu inima cu clonțul său ascuțit. Dar nici cu atât nu se împăca Zeus. El mai scorni și un mijloc de a munci pe bieții oameni muritori. Își aduse aminte că Prometeu îi povățuise și îndemnase să nu primească nici un dar de la zei și că lăsase cu dânsii pe frate său Epimeteu ca să le poarte de grijă și să-i ferească de vicleniile fiului lui Cronos. Atunci Zeus se gândi într-astfel: seminția omenească nu știe până acum ce este nici boala, nici durerea, nici certurile, nici războiul, nici furtișagurile, nici trădarea, căci toate aceste rele le ține închise Epimeteu într-o cutie pusă sub bună pază. O să fac ce voi face ca ele să scape de acolo și să umple pământul de mișelii și de nevoi. Îndată chemă pe Efestu, meșterul focului, și-i vorbi așa: să-mi gătești un ce minunat cu care zeii au să dăruiască pe oameni, să iei țărână și să plămădești cu dânsa un chip de femeie, să o faci cât mai frumoasă la vedere, dar să bagi întrânsa o fire rea, pentru ca dânsa să-mi răzbune de câte rele mi-au făcut mie oamenii. Efestu luă țărână și plămădi, de precum i se spusese, un chip frumos de femeie. Zeița Atena o îmbrăcă cu o rochie minunată și pe cap îi puse o cunună, de unde atârnă o maramă ca pânza păianjenului, de-abia îi ascundea umerii și pieptul alb ca zăpada. Hermes o învăță un grai plin de farmec și suflă întrânsa un cuget nesățios și neastâmpărat, pentru ca să știe a îndupleca și a ațâța pe neamul omenesc. Apoi Efestu o duse în adunarea zeilor și toți rămaseră încântați de frumusețile ei. Atunci Zeus, luând-o de mână, o dete lui Epimeteu și zise așa: știi ceva? M-am gândit că voi oamenii sunteți biet, împovărați de muncă multă pre pământ, și că vă lipsește o ființă care, prin dulcele ei desmerdări, să vă pună inima la loc după atâtea grele osteneli. De aceea noi, zei nemuritori, ne-am îndurat de soarta voastră și, spre a vă aduce o blândă alinare, iată, vă dorim această mânghioasă ființă a femeiei, pe care am și numit-o Pandora, fiindcă este înzestrată cu toate darurile. Epimeteu, cel cu mintea târzie, uimit de frumusețile Pandorei, uită povețile fratelui său și împreună cu dânsul toată seminția muritorilor se amăgi de cuvintele lui Zeus și primi darul, care îi fermeca pe toți, îndată ce dau cu ochii de dânsul. Dar, vai, bucuria nu le ținu mult. Pandora, nesățioasă de a ispiti toate, văzuse o cutie mare, pitită mai cu îngrijire decât orice alte avuții, în bașca cu comorile lui Epimeteu. Îi ardea inima să știe ce va fi întrânsa. Deci, într-o zi, se furișă de soțul ei cel preales neîncrezător și ridică capacul cutiei. Deodată scăpară dintrânsa cu grămada, ca niște iesme pocite, certurile și bătăile, nevoile și boalele, hoțiile și turbările, grijile și necazurile toate. Coprinsă de spaimă, abia apucă ea să lase răpide capacul în jos. Pe fundul cutiei rămăsese pitită doar numai
speranța. De aceea, abia dacă cu dânsa se mai poate mângâia uneori sărmana omenire de câte rele a răspândit pre-pământ nesocotita Pandoră. Sfârșitul basmului mitologic Epimeteu și Pandora de George William Cox. Traducerea și adaptarea de Alexandru Odobescu. Lăutarul de Octavian Goga. A citit în limba română pentru LibriVox.org Livia. Lăutarul. Dezgroapă, moșnege, cu mâinile în tremur, comoara ta sfântă de jale, tu porți ferecate durerile noastre în vaierul strunelor tale. În ele împletit au străbunii cu cernici, argintul visării deșarte, și în graiul lor plânge și n-are repaus, amarul nădejdilor moarte. Se îndoaie, se frânge și tremură arcul, și lemnul prelung se înfioară, și două mărgele, ca mirul de limpezi, din gene se scurg pe vioară. Și cântă bătrânul, cărunta pleoapă, în tremur povarăși frământă, și mâna lui cade, alunecă-i arcul. Mai cântă, lăutare, mai cântă! S-a stânge și roa pleoapelor noastre, și ochii luminașor frânge, ci strâns, cetluită de marmura vremii, cântarea ta vecinic va plânge. Pe aripi de vânturi trăi va pribeagă durerea ta sfântă, moșnege. Deja le-ai răzleață, va plânge amurgul, și plânge vor frații de-o lege. Vor plânge pe plaiuri izvoarele în noapte și încet greitoarele unde, bătrânilor codrii și-or spune mustrarea și codrii cu glas vor răspunde. Și brazii în zbucium de mijloc s-or frânge, gătindu-și cetatea măiastră, și focuri pe creste, pe rând rumenii vor, a bolții năframă albastră. Când soarele mândru din nori va purcede, al bolții senin să-ntretaie, aprinsă, scânteia ascunselor doruri va arde cu munți de văpaie. Și vifor năpraznic cu brațe de flacări, topiva în goana lui cruntă, din jalea pribeagă a strunelor tale, măreață cântare de nuntă. Sfârșitul poeziei Lăutarul de Octavian Goga. Această înregistrare este în domeniul public. Poseidon și Atena de George William Cox. Traducerea și adaptarea de Alexandru Odobescu. A citit în limba română Livia. Aceasta este o înregistrare LibriVox. Toate înregistrările LibriVox sunt în domeniul public. Pentru mai multe informații sau pentru a deveni voluntar, te rog să vizitezi LibriVox.org. Poseidon și Atena. Un oarecare erecteu începuse să clădească o cetate pe un loc sterp și pietros, de-a lungul apelor Chefisului. El era părintele și căpetenia unui popor de mândri voinici și cu toate că cetatea lui era încă mică și puțin arătoasă, dar în înțelepciunea sa Zeus prevăzuse că ea are să fie într-o zi cea mai vestită din câte cetăți s-au înălțat aievea pre-pământ. De aceea, un zeu și o zeiță, adică Poseidon, împăratul mărilor, și fecioara Atena, fiica prea iubită a lui Zeus, se certau amândoi care din ei să dea numele său cetății lui Erecteu. Ca să curme cearta, Zeus hotărâ o zi, pentru ca în fața adunării tuturor zeilor celor mari, care locuiau pe culmea Olimpului, să li se aleagă dreptatea.
Când veni acea zi, toți zeii se așezară pe scaunele lor de aur, rânduite în cerc pe malul Chefisului. Mai presus de toate se înălța tronul lui Zeus, părintele zeilor și al oamenilor, și alături cu dânsul ședea zeița Era, soția lui. Fiii oamenilor aveau voie să ridice ochii asupra lor, deoarece Zeus își lăsase la o parte fulgerile sale, iar ceilalți zei venise și dânsii acolo, lipsiți de strălucirile lor, care iau vederile, ca să fie de față la judecata dintre Poseidon și Atena. Acolo era Phoebus Apollon, cu lira sa de aur în mână și cu chipul său blând și luminos. Dar ochii lui nu scăpărau scânteie ca în ceasurile de mânie, și sulița lui, de care nu se pot feri sufletele înșelătoare și limbile mincinoase, sta rezimată de scaun. Alături cu dânsul ședea Sorusa, Artemis, fecioara care își petrece zilele vânând pe uscat fiarele sălbatice și jucându-se cu zânele nimfe prin stuful de pe malul râului Erotas. Lângă Zeus se afla Hermes, crainicul care le în adunări înalță glasul în numele zeilor. Tot tânăr, tot sprinten și tot frumos, el ținea în mână caduceul sau toiagul său cu aripi, prin care îndeplinea poruncile tatălui său. Apoi, de-a rândul veniră să se așeze Efestu, meșterul focului, și Estia, zeița casnică, care poartă grija vetrei, și Ares, zeiscul războinic, turbat după lupte, și Dionisiu, cel mult dedulcit cu ospețele și cu cupele de vin, în sfârșit Afrodita, gingașa zeiță, răsărită din spuma mărilor, care, când se ivește, umple lumea de zâmbete și de lacrimi. În fața acestora sta amândoi măreții potrivnici, așteptând judecata lui Zeus. Atena ținea tare în mâna stângă sulița ei cea nebiruită și la mijlocul pavezei sale de piele de capră, ascuns vederii muritorilor, era acel îngrozitor chip al medusei, pe care niciun om nu-l poate privi fără ca să pice îndată mort. Aproape de ea sta și Poseidon, încrezător în marea lui putere și adăstând cu o trufașă nepăsare urmele judecății. În mâna dreaptă ținea cu mândrie furca lui cu trei dinți, care zguduie pământul și despică apele mării. Hermes, vestitorul zeilor, se sculă de pe scaunul de aur și cu glas răsunător vorbi într-astfel către adunarea măreață a zeilor. Ascultați voința lui Zeus, care va alege între Poseidon și Atena. Cetatea lui Erecteu va purta numele aceluia dintre acești doi zei, care le va face să răsară din pământ darul celui mai folositor pentru fiii oamenilor. Dacă acel dar va veni de la Poseidon, cetatea se va chema Poseidonia, iar de va veni de la Atena, se va numi pururea Atena. Împăratul Poseidon se scoală atunci cu toată fala măririi sale și izbește jos pământul cu tridintele său. Se cutremură muntele până în băierile lui. Pământul se deschide și, din adâncul său, se răpede un cal, precum încă nu s-a mai văzut, ager și încordat. Mai alb decât fulgii de zăpadă îi era părul, și coama lui răsfirată fâlfâi mândru în vânt, când bătu cu copita în țărână și se porni în vesele dezghinuri prin vâlcele și pe costișe. Poseidon zise: acesta este darul meu, priviți-l
și nu mai stați la îndoială. Dați numele meu cetății, căci cine va putea oare să dea fiilor oamenilor un dar mai neprețuit decât calul? Atena, liniștită, cu ochii săi albaștri ca cerul, se uită drept la zei. Ea se plecă binișor și înfipse în pământ un sâmbure mărunt pe care îl ținea în mâna dreaptă. Nici o vorbă nu spuse, ci se uita mereu la adunare, fără de nicio grijă. Atunci se zări încolțind din pământ un lăstăraș, care le repede crescu mare, de teramuri și se acoperi cu frunze. El se înalță din ce în ce mai mult, până ce se arătă pom mare, împodobit cu frunziș verde și stufos și încărcat cu rod îmbelșugat. Atunci Atena zise: Vezi, o Zeus, nu prețuiești oare mai mult darul meu decât al lui Poseidon? Calul pe care el l-a dăruit fiilor oamenilor va aduce printre dânsii bătălii, lupte și griji, iar pomul meu, măslinul, e chiar un semn de pace și de belșug, o dovadă de tărie și de sănătate, un chezaș al fericirii și al libertății. Oare, spune, nu se cuvine mai bine ca cetatea lui Erecteu să poarte numele meu? Atunci, într-o unire, se auziră răsunând din glasul tuturor zeilor aceste cuvinte: Darul Atenei este fără îndoială cel mai bun ce s-ar putea face fiilor oamenilor. El vestește că cetatea lui Erecteu va fi mai mare în pace decât în războaie și că întrânsa libertatea va prețui mai mult decât puterea. Rămână dar cetății numele Atenei. Zeus, feciorul lui Cronos, făcu semn din sprânceană că primește de bun sfatul zeilor. Pletele nemuritoare ale părului său fâlfâiră pe a sa frunte, iar pământul se cutremură sub picioarele lui când se sculă de pe tronul de aur ca să se întoarcă în palatele sale din Olimp. Zeița Atena rămase mai în urmă și cătă lung și cu dor la pământul care de aici înainte era al ei. Ea își întinse sulița ocrotitoare pe deasupra cetății lui Erecteu și vorbi așa: A mea a fost izbânda și aici îmi voi așeza eu locuința. Copiii mei vor crește aici liberi și fericiți și fiii oamenilor de preaiurea vor veni aici ca să învețe legile dreptății și ale cumpătului. Vor vedea ei atunci câte minuni pot să facă mâinile muritorilor când sunt ajutați de zeii Olimpului. Când însă făclia libertății se va stinge pentru Atena, ea de aici va fi purtată pe aiurea spre luminarea altor popoare. Oamenii vor cunoaște că darurile mele sunt cele mai bune și vor zice pururea că prețuirea legilor și dorul neatârnării în cugete și în fapte le vin din cetatea lui Erecteu, care va purta în veci numele Atenei. Sfârșitul basmului mitologic Poseidon și Atena de George William Cox. Traducerea și adaptarea de Alexandru Odobescu.